Bună ziua din nou, dragi ascultători! Astăzi vă voi povesti despre ghimbir, acest condiment miraculos. Nu înainte de a începe, dacă vă plac articolele mele, sau mai bine spus ale soției mele, care m-a obligat cumva să fac acest articol, abonați-vă pentru a fi la curent cu noutățile și distribuiți și cunoștințelor, poate să le fie chiar util. Să vorbim puțin despre istoria ghimbirului. Ghimbirul a fost considerat un condiment de lux în urmă cu 5.000 de ani, fiind cunoscut în medicina ayurvedică ca având proprietăți detoxifiante. Originar din Asia, unde era folosit ca scop medicinal. Provine din aceeași familie cu tumericul și cardamonul. Era considerat un condiment absolut necesar în alta culinară din întreaga lume pentru aroma sa diferită. Europa uitase de ghimbir până când Marco Polo l-a adus din nou în timpul călătoriei lui spre Est. În ziua actuală, Jamaica și India se află în topul producătorilor de ghimbir. În anul 1603, regina Elisabeta are creditor pentru inventarea piscuitelui în formă de omuleț, numit în Anglia Gingerbread Man, decorat cu pastă de zahăr, care a devenit foarte popular în perioada Crăciunului ca prăjitură, oferindu-se la curtea regală din Anglia în loc de cadou. Era de asemenea folosit ca și decorațiune pentru copacul de Crăciun. Este imposibil să nu ne gândim dacă a existat vreodată un omuleț gigant. Chiar a existat și e în cartea recordurilor ca fiind cel mai mare omuleț din ghimbir în perioada anului 2009 în Norvegia. Acesta fiind preparat de către o echipă de angajați IKEA, cântărea în jur de 650 de kilograme. Acest desert a fost menționat și în povestea Hansel și Gretel, căsuța lor fiind realizată din biscuiți cu ghimbir. În secolul XIX se presăra ghimbir pudră în berile din cârciumile din Anglia, așa născându-se ginger ale, un fel de bere cu ghimbir. Ghimbirul a fost cunoscut de către arabi chiar din perioada 650 înainte de Hristos, fiind menționat în Coran. Atât despre istorie, următorul capitol este despre valoarea nutritivă a ghimbirului. Nutrienți. Ghimbirul este considerat cel mai sănătos și delicios condiment de pe planetă și din punct de vedere al sănătății o să fiți uimiți pentru câte afecțiuni este benefic. Un ghimbir în stare proaspătă conține 40 de calorii, 2 grame de proteină, 2 grame calciu, iar 2 grame fibre. Cel mai important de reținut este să consumați ghimbir moderat. Recomand în jur de 4 grame de ghimbir a se consuma într-o zi pentru a nu cauza alte simptome. Ghimbirul se poate găsi în diferite forme, cum ar fi proaspăt, măcinat, murat, transformat în bomboane, cristalizat, toate aceste exemple au proprietăți nutritive. În rădăcina de ghimbir, pe lângă proprietățile menționate anterior, se mai găsesc cantități mici de potasiu, mangan, magneziu, vitamina C, acid folic, sodiu și calciu. Acest condiment este plin de nutrienți fiind benefic pentru corp și creier. Este foarte folositor pentru metabolism, dându-i un impuls. Ghimbirul a mai fost folosit ca și remediu natural pentru rău de mișcare, cum ar fi când navighezi pe mare sau atunci când călătorești. Consumă puțin ghimbir proaspăt înainte de a avea activități. Se mai poate consuma amestecat cu apă pe stomacul gol, acesta având un maxim de beneficii și îmbunătățește circulația sângelui. Ți s-a întâmplat să ai un gust amar după ce consumi cafea? Limpezește gura cu acea apă cu ghimbir pentru un efect de prospețime și uite de alte produse farmaceutice. În anul 2017 s-au descoperit articole cum că ghimbirul ajută la pierderea în greutate, blocând absorpția de grăsime și scăzând apetitul. Poți încerca prin a începe ziua cu un ceai de ghimbir pentru a arde grăsimile.
Ghimbirul poate ajuta și în menținerea celulelor sănătoase din corp cu ajutorul efectelor antioxidante și antiinflamatorii, oferind o propulsie cardiovasculară, îmbunătățind sănătatea oaselor și mușchilor. Menționez încă o dată, nu este recomandat a se consuma mai mult de 4 grame pe zi, în special dacă dorești să atingi toate valorile nutritive ale ghimbirului. Studiile arată că ghimbirul reduce tensiunea, luptă împotriva indigestiei, ajută la transportarea oxigenului la toate organele vitale, luptând împotriva virusilor. Combate retenția de apă, ajutând la eliminarea fluidelor acumulate în țesuturi care te fac să te simți obosit. S-a descoperit că ghimbirul este la fel de eficient ca și ibuprofenul. De asemenea, toți cercetătorii au descoperit că această rădăcină poate fi benefică în lupta cu cancerul, tumorilor, infecțiilor bacteriene, migrene, diabet, ulcer, cancer la sân și ovar. Studiile mai arată că pot reduce simptomele de osteoartrită, fiind o bolă destul de comună în zilele noastre. Este foarte benefic pentru durerile menstruale când este consumat la începutul perioadei. Ghimbirul conține o substanță numită gingerol, asemănătoare capsaicinei, aflată în ardeiul iute, care poate reduce riscul de infecții. Cea mai cunoscută proprietate prin consumarea ghimbirului este abilitatea de a reduce simptomele dimineții la femei însărcinate și totodată problemelor digestive. Este benefic și pentru persoanele cu depresie, reducând nivelul de stres. Poate fi consumat și de persoanele cu diabet, ghimbirul ajutând la stimularea producerii insulinei. Ceaiul obținut din ghimbir este binevenit în perioada rece a iernii, conferind corpului o căldură și un confort plăcut. Tot în acea perioadă poate ajuta la tuse și alte probleme respiratorii. Ceaiul de ghimbir nu are efecte secundare, în afară de simptomele de stomac supărat, care de altfel le poți avea și după consumarea ardeiului iute și a mâncărurilor picante. Singurul lucru care se poate întâmpla este alergia. Pot fi persoane care pot fi iritate după consumarea ceaiului de ghimbir, provocând alergie. Următorul topic este despre cum trebuie să arate ghimbirul și ce gust are. Rădăcina de ghimbir poate avea culoarea galbenă, albă sau roșie, depinde de tipul de ghimbir. Pielița de pe ghimbir poate fi mai groasă, acesta a ajuns la maturitate, sau foarte subțire, fiind destul de tânăr. Depinde cât de repede a fost recoltat. Ghimbirul tânăr se poate consuma cu tot cu pieliță, ambele tipuri totuși având aceleași beneficii. În magazine poți să-l găsești sub formă de rădăcină, pudră, cristalizat, fiind preparat în sirop de zahăr, poate fi procurat sub formă de ghimbir murat în oțet. Ghimbirul are o aromă puțin picantă, foarte proaspătă și cu note citrice, fiind folosit pentru obținerea cremelor, uleiurilor, tinctură și ceai. În India și China se mărunțește și se adaugă în supe și sosuri. Hai să vedem cum se păstrează ghimbirul și în ce condiții. Ghimbirul proaspăt se păstrează în frigider pentru câteva săptămâni sau congelat pentru aproximativ 6 luni. Rădăcina uscată se poate păstra într-un loc fără soare și uscat, iar pus în frigider, poate rezista și un an. Pentru o perioadă mai lungă, ghimbirul se poate păstra curățat de coajă și acoperit cu vodka. Vodka infuzată este perfectă pentru martini și cocktailuri. Iar acum să vedem la ce putem folosi această rădăcină. Se poate mânca și crud, preparat sub formă de ceai, adăugat în supe, în salate, în alte preparate vegane și nu numai. Am să vă dau câteva idei în care se poate include ghimbirul. Într-un bol cu granola sau cereale, dacă adaugi puțin ghimbir, poate fi un mic dejun foarte sănătos. Se adaugă în milkshake-uri sau băuturile cu proteină pentru o aromă mai deosebită și prospețime, mai ales după exercițiile de dimineață. Adaugă 2-3 bucățele de ghimbir în sosul de tomate sau barbecue. Creează-ți o aromă deosebită adăugând o linguriță de ghimbir răzălit în salate sau compoturi.
Prepară o limonadă sănătoasă adăugând pe lângă ghimbir sucul de lămâie, zahăr și apă. Adaugă puțin ghimbir în sosul care îl pregătești pentru marinat. Pentru un gust deosebit, poți să adaugi ghimbir răzălit în garnitura de orez și semințe de susan. Combină ghimbirul cu sos de soia, ulei de măsline, usturoi, ca să realizezi un sos pentru salatele favorite. Iar când prepari un piure de cartofi, adaugă ghimbir răzălit și suc de portocală ca să surprinzi toți invitații. Ghimbirul, dacă se fierbe, aroma picantă pe care o conține devine mai puternică. În schimb, dacă acesta se prăjește, își pierde din iuțime. Dacă prăjești ghimbirul cu ceapa și usturoiul, vei descoperi o aromă deosebită, această compoziție putând fi adăugată în preparatele cu tofu sau legume. Ghimbirul este foarte des folosit sub formă murată, schimbându-și culoarea în rozuleu, fiind foarte mult folosit la sushi. Ghimbirul mai poate oferi savoare și cafelei, nu doar ceaiului. În India se prepară un iaurt, ghimbirul fiind ingredientul principal la care se adaugă ardei, iuți verzi și sare. Dacă aveți ocazia să călătoriți în Grecia, încercați băutura numită tzitzibira, asemănătoare berii din ghimbir, foarte faimoasă în Marea Britanie. Dacă vă aduceți aminte, am discutat despre asta chiar la începutul acestui video. În altă țară ca Franța există o băutură licoroasă cu ghimbir numită Canton. Se mai poate găsi vin cu aromă de ghimbir produs în Marea Britanie, acesta fiind vândut într-o sticlă de culoare verde. Iar acum, următorul capitol este despre cultivarea ghimbirului. Ghimbirul este pregătit pentru recoltare după aproximativ 5 luni, având pielița subțire fiind tânăr. Planta, dacă înflorește, are o floare superbă de culoare rozalie, cu alb trecând la un galben plăcut. Dacă vrei să crești ghimbir acasă, pașii pe care trebuie să-i urmezi sunt destul de ușori. Caută o rădăcină care are colțișori, rădăcina scoate colțișori verzi, se spală bine și rădăcina se pune în apă pentru 24 de ore. După aceea se plantează în pământ. Această plantă preferă locuri călduroase, chiar dacă nu este așa mult soare. Al meu îl păstrez într-o seră mică în grădină, unde are căldura necesară. În câteva săptămâni ar trebui să observi crescută o frunzuliță verde, iar după 8 luni o să ai rădăcina dorită de ghimbir, în până la 10 luni acesta ajungând la maturitate. Ghimbirului îi place să stea în ghiveci de dimensiune mare pentru ca rădăcina să crească orizontal. Dacă ai nevoie de puțină rădăcină de ghimbir la 3-4 luni după creștere, se poate da pământul la o parte și tăia o bucată dorită de ghimbir, iar restul se poate acoperi cu pământul dat la o parte care se lasă pentru creștere. Acea rădăcină rămasă în pământ va continua să mai producă. Dacă aveți alte întrebări în legătură cu cultivarea, creșterea ghimbirului, o puteți contacta și cu cea mai mare plăcere vă ofer informațiile necesare. Iar acum câteva curiozități despre ghimbir. Știai că în fiecare an, în luna septembrie, în Tokyo se ține un festival dedicat ghimbirului? În timpul festivalului, pe toate decorațiunile sunt pancarde cu mesaje superstițioase, ca de exemplu, dacă mănânci ghimbir, vei scăpa de răceală. Știai că berea tradițională din ghimbir este non-alcoolică? Exista și cu alcool, fiind produsă în Anglia în jurul secolului XVIII. Deși această bere conține alcool, este doar în jur de 2%, pe vremea aceea legea nu permitea să fie mai mult. Știai că în Pacific, pe insula Dobu, locuitorii acestei insule folosesc foarte mult ghimbirul în ritualurile lor, în special pentru vindecarea bolilor. Aceștia amestecau rădăcina de ghimbir și o puneau pe rană sau infecție, sau aveau un ritual împotriva furtunii pe mare. Am ajuns aproape de final, în care vă voi vorbi despre uz alternativ pentru ghimbir. Ghimbirul s-a demonstrat a fi foarte benefic după exercițiile din sala de sport.
pentru că atenuează durerile musculare sau fibra musculară, cum știm mulți, pe care cu toții le simțim după ce facem sport. Studiul spune că dacă este să consumi 2 grame pe zi, timp de 11 zile, reduce semnificativ durerile musculare cauzate în sport. Dacă suferi de tuse interminabilă, poți să-ți faci un sirop din ghimbir cu mentă sau chiar poți să adaugi câteva lingurițe de ghimbir și ulei de levănțică în apa de cadă pentru o relaxare lungă. Ghimbirul se mai folosește ca ingredient în laxative și medicamente pentru acid. Ca să controlezi acnea, atinge fața cu o felie de ghimbir proaspăt. Acesta ajută chiar și la reducerea petelor decolorate de pe față din urma îmbătrânirii tenului. Ghimbirul poate fi benefic pentru celulită dacă realizezi un ulei din ghimbir pentru a efectua masaje în acele zone dorite. Ajută și la sănătatea părului, făcându-l mai fin dacă aplici ceai de ghimbir după șamponare. Ca să realizezi ceaiul, nu trebuie decât să pui rădăcina de ghimbir, tăiată felii în apă caldă, iar după răcire se poate folosi. Pentru căderea părului, masează scalpul cu un mix format dintr-o linguriță de ghimbir răzălit și una de ulei de măsline. Lasă compoziția pe păr pentru 30 de minute înainte de șamponare. Această compoziție mai ajută și la stimularea creșterii părului. Pentru învigorarea tenului, spală-l cu o compoziție din 2 lingurițe de ghimbir răzălite mărunt, o jumătate de cană de ulei de măsline, o jumătate de cană de zahăr și sucul de la o lămâie. Ghimbirul este un remediu foarte bun pentru îndepărtarea mătreții. Chiar și în industria parfumeriei, ghimbirul și-a găsit locul, dând o căldură și personalitate parfumurilor. Uleiul de ghimbir se mai folosește și pentru aromaterapie și masaj terapeutic, relaxând mușchii. Cam atât am avut de spus despre ghimbir, cu gândul că vă este foarte folositor, vă îndrum să vă abonați canalului meu pentru a fi la curent cu toate noutățile și nu uitați să și distribuiți. Totodată, nu uitați, fiți sănătoși!